everybody! Bine ați venit la primul episod de la Genius English Podcast. Numele meu este Manuela. Sunt foarte, foarte fericită să împărtășesc episodul de azi cu voi. Abia așteptam să lansez acest nou podcast, așa că m-am gândit la prima temă și m-am hotărât să fie una foarte utilă vouă, și anume 5 tehnici pe care le poți utiliza să vorbești aproape orice limbă. Sper că sunteți curioși, așa că haideți să începem. Prima tehnică este să faci greșeli. Da, ați auzit bine. Fă greșeli. Numai așa vei învăța să pronunți, să citești corect un cuvânt dintr-o altă limbă. Pentru că în fiecare limbă există anumite sunete pe care nu le poți auzi și structuri pe care nu le poți înțelege, pentru că nu există în limba ta maternă. Să zicem că aceste structuri și sunete fac parte dintr-o bază de date din creierul nostru și dacă nu există acolo, în acea bază, ele nu au cum să fie recunoscute. Și atunci, ce facem? Păi, greșim, ascultăm, iar ne corectăm și tot așa până când acele sunete și structuri intră în baza noastră de date lingvistică despre care vă spuneam. De exemplu, ușă. În limba engleză este door și în spaniolă puerta. Acel r spaniol nu există în baza de date a limbii engleze și nici a limbii române. Probabil că îl vei pronunța, ajunge să-l pronunți cum fac pirații. Dar nu, este greșit și diferit dacă îl pronunți așa și nu înseamnă absolut nimic în limba spaniolă. Așa că nu le putem pronunța corect decât dacă greșim. Spargem bariera limbii și explorăm sunetele și structurile din afara bazei de date existente în creierul nostru. Sper că ați înțeles prima tehnică. Haideți să vedem pe a doua. A doua este pur și simplu să uiți de alfabetul străin pe care vrei să-l înveți, al acelei limbi. Scrap it. Da, poate că alt profesor nu v-ar spune acest lucru și ar fi primul lucru predat. Este în regulă, este ok să-l știi, dar nu trebuie să te bazezi pe el. Pentru că dacă v-aș arăta câteva cuvinte și v-aș spune să le pronunțați, probabil că v-ați chinui să le pronunțați, aplicând regulile pe care le știți, sau dacă ați învățat alfabetul acelei limbi, încercați să pronunțați conform alfabetului. Dar o să vedeți că nu se aplică, sunt mult mai multe alte reguli pe care nu le știm la începutul învățării unei limbi străine. De exemplu, dacă luăm cuvântul cat, pisică. Da? Cuvântul cat în engleză înseamnă în limba română pisică. Și dacă spunem pe litere cat, este C-A-T. Și nu se pronunță la fel. C-A-T nu este același lucru ca și cat. Sau though, care înseamnă deși. Și through, care înseamnă prin. Sau thought, gând, am crezut. Arată aproape la fel. Dar se pronunță diferit și înseamnă lucruri total diferite. Poate fi foarte confuz pentru cineva care abia învață o limbă străină. De aceea trebuie să găsim noi un mod propriu, o schemă, un fel de a nota, astfel încât să reproducem acele sunete mai târziu când învățăm acele cuvinte. Facem propria noastră schemă din sunetele pe care le știm și încercăm să o aplicăm unor cuvinte noi pe care le învățăm. De exemplu, CH în limba engleză îl pronunțăm ci, ca un ci în limba română. SH ca ș, da? Chair, și.
Ok. Sper că v-a fost de folos și această tehnică și că trecem la următoare. Găsește un stickler. O să mă întrebați ceea ce un stickler. Este o persoană foarte rigidă, care ține foarte mult la calitate și nu este din concepțiile ei sau ale lui, sau nu este dintr-un anumit comportament. Asta îi face perfect pentru a te corecta cu o precizie extraordinară. Nu-ți fie teamă, găsește cel puțin o persoană de acest gen și vei ști cu siguranță dacă pronunți și vorbești bine în limba străină învățată. Bineînțeles că ar trebui să știe și acea persoană limba pe care tu o înveți. Câteodată, și cel mai convenabil este să fie profesorul tău cu care înveți limba. Dacă nu, nativ ar fi potrivit. Poți găsi pe speaklanguages.com, voi lăsa un link în comentarii. De asemenea, dacă vreți să vă ajut și să vă îndrum, lăsați-mi un mesaj și vă pot îndruma. Iar acolo poți vorbi sau conversa gratuit cu cineva la alegere. Ok. Următoarea tehnică. Cred că este una dintre preferatele mele. Conversații la duș. Da. Exersezi, pur și simplu îți imaginezi ca fiind oricine. Oricine vrei tu să fii. Poți fi idolul tău, vedeta preferată, chiar poți să-ți imiți profesorul dacă ai așa ceva, nu va ști niciodată și va fi chiar amuzant să o faci. Deci nu vei depinde de nimeni ca să exersezi. Michael Phelps vizualizează fiecare curs al lui, de multe ori înainte să sară în apă. Atleții profesionali o fac și ei. Funcționează perfect pentru ei. Acest exercițiu de imaginație va funcționa și pentru tine. Crede-mă, vei vedea. Trebuie doar să încerci. Și ultima tehnică, formula amicului. Adică să ai un amic pentru conversație. Găsește pe cineva cu care poți exersa limba. Limbajul pe care vrei să-l înveți este cel mai comun limbaj. Adică local, unde ești și locuiești, unde lucrezi sau cu prietenii sau cu iubita, iubitul tău. Mai poți folosi tehnologia, care este foarte la îndemână în zilele noastre. Poți călători, mai greu în perioada aceasta, dar este un mod foarte bun de a-ți exersa noua ta limbă străină pe care o înveți. De asemenea, poate fi și un limbaj secret pe care îl ai în comun cu cineva. Îți poate da o intimitate în public, este un instrument extraordinar. Poți purta conversații la locul de muncă cu colegii tăi, ceva în secret, dacă ceilalți nu știu limba pe care tu o vorbești, sau într-un pub cu prietenii poți purta o conversație ca ceilalți să nu înțeleagă. Poate fi chiar distractiv. Așa că, hai să recapitulăm. Prima tehnică pe care v-am propus-o, care a fost? Vă mai amintiți? Este să faci greșeli. A doua a fost să uiți de alfabetul străin, pur și simplu să-ți găsești propriul mod sau propria metodă de a-ți nota sunete pentru a învăța cuvinte noi. A treia, să găsești, find a stickler, să găsești o persoană care este tot timpul acolo cu tine și te corectează și e foarte rigid. Ți-am dat câteva variante aici ce poți face. A patra, conversațiile la duș. A cincea, formula amicului. Dacă vom face aceste lucruri, credeți-mă, ajungem într-un loc cu adevărat frumos, unde învățarea limbilor străine nu este stresantă, nu e dificilă, nici plictisitoare, ci mai degrabă o lume plină de posibilități. O lume unde fiecare dintre noi are oportunitatea să exploreze culturi noi și feluri diferite de a trăi.
Cea mai mare recompensă din tot acest proces este că ajungem să învățăm mai multe despre noi înșine. Orice limbă poate părea foarte greu de învățat la început, dar asta nu înseamnă că nu o putem învăța. O călătorie de mii de kilometri începe cu primul pas, spunea un citat. Iar aceasta nu e o problemă, deoarece, cum știm cu toții, toți am învățat să mergem. Ei bine, sper că v-a plăcut primul episod și vă invit săptămâna viitoare să ne urmăriți. Avem o nouă temă și multe surprize pentru voi în cele care vor urma. Nu uitați să vă uitați în comentarii pentru linkurile promise și aștept feedback-ul vostru și mesajele voastre sincere. Iar să-mi spuneți care tehnică ați aplicat-o și care v-a plăcut cel mai mult. Ok, thank you! See you next week, genius! Bye!